Bună ziua, ne aflăm alături de Ionel Vasiliu, candidatul Partidului Național Liberal la funcția de primar al municipiului Fălticeni. Domnule Vasiliu, bună ziua! Vreau să vă zic că am urmărit un film foarte interesant pe YouTube, un film de prezentare a dumneavoastră, film din care mi-au atras atenția mai multe lucruri. Între altele, spuneați în materialul pe care l-am menționat, citez, din 2005, de când am absolvit facultatea de silvicultură, lucrez doar în mediul privat. Am încheiat citatul. Nu ați spus însă niciun cuvânt despre locurile în care ați lucrat. Care sunt acestea? Bună ziua și bine ați venit! Într-adevăr, nu am vorbit foarte multe despre locurile în care am lucrat, despre activitatea mea profesională, pentru că poate nu a fost nevoie, fiind foarte implicat în activitățile de zi cu zi. Am considerat că este mai bine să le țin mai mult pentru mine. Dar pentru a le spune oamenilor așa cum m-am pregătit de-a lungul anilor, eu sunt absolvent al Facultății de Silvicultură din promoția 2005 și din prima zi de după examenul de absolvire am plecat la un interviu în Sebeș, județul Alba, la unul dintre cei mai mari industriași din România. Este o firmă cu capital străin, Holz Industrie Schweighofer. Vă spun sincer că am plecat cu un bagaj de haine, cu același bagaj de haine de la facultate și am rămas acolo pentru 2 luni de zile. Am trecut interviu, m-au și angajat a doua zi. A fost o experiență ciudată pentru că era primul contact cu lumea exterioară, cu viața reală și direct într-o companie cu istorie, cu greutate, în care se făcea performanță, se cerea performanță de prima zi, se cereau cunoștințe destul de solide pe industrializare, ceea ce poate noi în facultate nu am reușit să absorbim, să acumulăm atât de mult. Bun, Holz Industrie, mai ales filiala din Sebeș, a fost acuzată în nenumărate rânduri de faptul că face afaceri necurate cu lemn. Ați mers exact acolo, Da. mai ales nu cumva atunci era scandalul în perioada aia sau după? Nu, este o confuzie. Holz Industrie Schweighofer este o firmă de industrializare a lemnului, producător de cherestea și produse finite din lemn, iar vecinii lor sunt o firmă Kronospan, care produce plăci de USB și PAL și în a căror compoziție se află formaldehidă. Este acel produs foarte toxic despre care se vorbește că are efecte secundare. Holz Industrie, nu mă refeream la efectele secundare. Mă refeream la Holz Industrie, că era acuzat în acea perioadă sau în anii care au urmat de faptul că achiziționează lemn fără acte. Asta era discuția. Acuzele către aceste companii străine sunt și astăzi. Există o sensibilitate la nivel național, precum marele firme cu capital străin ar cumpăra lemn fără acte, ar defrișa pădurile, ar face parte din acțiuni ilegale, tăieri ilegale, fur de lemn și așa mai departe. Există nenumărate dosare, din câte știu, nu am făcut parte din niciunul din aceste dosare, nu cunosc detalii de dedesubturi, ceea ce pot eu spune cu transparență că niciodată în procedurile de lucru sau în acțiunile pe care noi le întreprindeam la nivelul companiei nu ni s-au cerut să facem ilegalități sau să furăm. Practic, ce se întâmplă acolo? Este o firmă care debitează buștean, merge în licitații prin noi sau ceilalți colegi din zona de achiziție, participăm la licitații directe, la negocieri cu proprietarii de pădure sau cei care comercializează buștean din România, îl cumpărăm după anumite politici, după anumite proceduri, după anumite liste de prețuri și obligația noastră era să-l ducem la fabrică. Pe lângă aceasta aveam mult mai multe obligații de studiu de piață, de cunoașterea prețurilor, a procedurilor de achiziție, a legalității, funcție de transport, de logistică. Toate aceste lucruri trebuia să le cunoaștem. Dar în ceea ce privește ilegalitatea, o spun foarte clar, niciodată nu ni s-au cerut lucrurile astea și nu le-am făcut. Bun, să lăsăm Holz Industrie, să revenim strict la dumneavoastră. Ar fi de așteptat ca un absolvent de silvicultură să lucreze în acest domeniu, mai ales că este un domeniu chiar bine plătit, este și plăcut ca muncă, ca și activitate. De ce nu ați încercat să intrați în silvicultură?
Ideea de a fi absolvent al facultății de silvicultură a plecat de la acest gând, că este un job foarte bine plătit, toți inginerii silvici, pădurare, sunt oameni cu bani, sunt oameni care fac bani, de acolo am plecat cu această idee, dar atunci când am absolvit, m-am izbit de un perete, acela de un sistem destul de corupt în care trebuia să plătești ceva ca să poți obține un post la stat. Venind dintr-un mediu mai sărăcăcios, dintr-o familie mai numeroasă, nu mi-am permis și nici nu aș fi făcut acest lucru, fapt pentru care nu am avut nici cea mai mică șansă să lucrez la stat. Vi s-au cerut bani să lucrați la stat? Da, pe direct mi s-au cerut bani să lucrez la stat. Bun, era acum pe lângă examenul pe care, sume, ca idee, așa. Pe lângă examenul formal pe care trebuia să-l dai, trebuia să plătești o sumă destul de mare la acea vreme și la aceste vremuri totuși. Era undeva pentru un post de inginer, un post bun de inginer la un locol silvic, undeva la 20-25 de mii de euro. O sumă colosală pentru anii 2005, extraordinar de mare. Nici nu am discutat problema acasă. Bine, atunci bănuiesc că era cu dolari sau mărci, nu știu dacă... Erau orice acceptau, probabil orice, dar nici nu am discutat subiectul acasă, știind posibilitățile. Nici nu am discutat, dar vă spun sincer, am plecat a doua zi în mediul privat, erau niște interviuri anunțate pe internet, le-am găsit, am plecat cu o parte din colegi, 5 colegi am mers în Sebeș, ne-am angajat cu toții, carne proaspătă și cu toții am reușit să evoluăm. Am găsit un mediu în care ne-am putut pregăti mai mult, ne-am specializat, am făcut performanță. Pentru că din silvicultură, sau mai bine spus în școală, nu înveți lucrurile cu care te izbești sau de care te izbești în viața reală, în viața de zi cu zi. Se învață teoria, nu practică. Se învață teorie, foarte multă teorie, iar acolo am învățat cu adevărat ce înseamnă întocmirea unor documente cu regim special, ce înseamnă un circuit economic al materialelor lemnoase, ce înseamnă anumite detalii de funcționalitate a sistemului privind în industria lemnului și toate celelalte. Până când ați lucrat la Holz Industries sau în mediul privat? Am lucrat timp de 4 ani jumătate, am fost pentru început delegat în zona Banatului, am cunoscut Banatul, apoi prin Maramureș, apoi în zona centrală Brașov-Covasna, după care m-am întors în Suceava. În 2006, începând investiția din Rădăuț, noua fabrică de industrializare a lemnului din Rădăuț, și am venit aici să punem bazele noi investiții. Bun, deci cu perioada de la Rădăuț, 4 ani jumătate. După care v-ați făcut propria afacere, da? Nu. După care am primit o ofertă de lucru de la Kronospan România, o nouă investiție tot în industria lemnului din Brașov, era noua fabrică de USB a Kronospan România din Brașov. Am plecat acolo. Evoluția nu înseamnă doar profesie, înseamnă și bani și finanțe. Am primit o ofertă financiară foarte bună, niște condiții de lucru foarte bune și am plecat acolo cu soție. Am devenit într-un an de zile, mai bine spus în 9 luni de zile, șeful departamentului de achiziții, director comercial. Dar nu am rămas acolo pentru că soția fiind însărcinată nu s-a obișnuit cu un mediu aglomerat, Brașovul este altceva. Cât timp a stat acolo? Am stat 1 an și 2 luni. Și apoi v-ați întors în Suceava? Acolo m-am întors în Suceava primind o contraofertă din nou de la Schweighofer și m-am întors ca șef de departament la fabrica din Rădăuț, pentru care am lucrat încă până în 2013. Până în 2013, când bănesc că v-ați făcut propria firmă, da? De care menționați în materialul pe care l-am... Nu. Am început o colaborare cu o firmă tot cu capital străin, Romanel International Group. Sunt niște arabi care au în România 3 puncte de producție, 3 fabrici de cherestea și produse cu valoare adăugată, devenind, sau mai bine spus, angajându-mă din start ca șeful diviziei de lemn și director pe grup și director general pe una din fabricile din Vatra Dornei. Așa, până ce an? Până în 2017. Când ați început afacerea privată? Nu, afacerea am deschis-o între timp, în 2014, într-un
parteneriat, pot spune, cu cei de la Romanel. Am început afacerea pe zona de importuri, de produse din lemn din țări non-EU, precum Rusia, Belarus, Ucraina. Era o relație simbiotică cu cei de la Romanel. Deci lucrați și pentru ei și erați eram într-un fel asociat cu ei, da? Exact. Nu asociat, eu era o formă de colaborare. Eu le aduceam materia primă din țările menționate. Bun, dar nu puteau să o aducă ei sau? Puteau să o aducă. Fiind șeful diviziei de lemn, multe dintre firmele mari își externalizează serviciile. Caută pentru a performa, își externalizează către oameni care știu ce fac foarte bine. Am ajuns la un agreement cu ei pe această direcție și am început în această direcție. Dar între timp am dezvoltat achiziția și altor produse și pentru grupurile anterior menționate, Kronospan, Jäger, firme mari din zona de bricolaj. Și de când ați început să lucrați strict în mediul privat? Ați renunțat la... Din 2014 în mediul privat, iar din 2017 am rămas... Nu în mediul privat, mă rog, strict pe dumneavoastră. Deci din 2014 ați început afacerea. Din 2017 am rămas doar în afacerea, în propria afacere. Da, în propria afacere. Bun, în propria afacere, o afacere de succes din câte știu, da? O afacere care a avut o evoluție bună. Chiar foarte bună, da? Nu vreau să vorbim despre afacere, mă interesa, aveți o afacere bună, o afacere de succes, ați performat în acest domeniu privat, văd că ați avut tot felul de funcții, ați fost chemat, solicitat și pus direct pe diverse funcții. Eram cel mai tânăr director comercial al grupului Kronospan din lume, la 27 de ani. O evoluție fantastică. Da, și atunci, dacă aveți o afacere care merge bine, prosperă, de ce vreți la primărie? Pentru că pe lângă nevoile financiare ale familiei, ale mele, ale individului, trebuie să ofer și comunității ceea ce am învățat de-a lungul anilor. Nu poți fi egoist cu cei care te-au format, cu comunitatea care te-a dat, care te-a educat, în care locuiesc zi de zi. Ceea ce am învățat de-a lungul anilor în aceste companii foarte mari, în schimburile de experiențe de prin toată Europa, am mers prin Germania, Letonia, Franța, Germania, Cehia, Rusia, foarte multe etape privind pregătirea mea profesională, schimburi de experiențe și cred că astăzi le pot pune în practică și în comunitatea fălticiniană. Fălticeniul a rămas în urmă, noi evoluăm ca persoane, evoluăm profesional, dar avem nevoie și comunitatea să evolueze lângă noi. Ajungem să discutăm despre fălticeni, dar ăsta nu e un șablon cumva am mai auzit chestia asta, că vreau să ofer și oamenilor ceva. Eu sunt împlinit, vreau să ofer și oamenilor. Eu chiar vreau să le ofer oamenilor ceea ce am învățat de-a lungul timpului și la un moment dat vrei să te tragi și spre casă. Eu am avut joburi care m-au trimis prin toate colțurile Europei, peste tot și astăzi firma nu o am la Fălticeni, o am în zona Rădăuțului, fac în fiecare zi naveta, dimineața la ora 6, vin seara când se termină programul și nu că am obosit, ci pur și simplu vreau să mă trag acasă și vreau să fac performanță și în administrația publică locală. Am să vă spun un secret. Atunci când am absolvit facultatea de silvicultură, mi-am propus ca până în 30 de ani să-mi împlinesc oarecum destinul, să devin familist, să am o casa mea, să conduc un jeep și să devin director. Le vă spun foarte sincer și le-am obținut toate până în 28 de ani, a fost un lucru minunat, m-am căsătorit, toate sunt atinse. Întotdeauna am cochetat cu ideea de a lucra în administrația publică locală, să performez și acolo, pentru că vedem în zi de zi lacunele acestui sistem. Ajungem la administrație. Stați o luăm încet. Bun, revenim la firmă, o firmă de succes, ajungeți primar. Ce faceți cu firma? În firmă suntem doi asociați, deci nu sunt singur acolo. Am stabilit deja că firma va merge mai departe. Este o firmă care funcționează foarte bine, foarte frumos, trebuie să-și continue activitatea. Sunt oameni care lucrăm acolo, nu-i putem abandona pe ei, nu le putem abandona nevoile doar pentru dorința mea de a face performanță și în administrație. Așa și? Firma va merge mai departe. Soția este angajată în firmă, știe ce este acolo, va continua activitatea mea. Dar veți renunța la... Voi renunța în totalitate la activitatea din firmă, este și normal, sunt oameni pregătiți acolo care pot duce mai departe activitatea firmei, iar eu mă voi ocupa strict
pe zona administrativă. Chiar dacă voi reuși sau dacă chiar nu voi reuși la ce mi-am propus, voi rămâne în zona administrativă pentru că vreau să-mi aduc aportul în comunitatea fălticineană. Bun, chiar dacă nu voi reuși să notez asta ca să nu uit. Bun, și ajungem și la administrație. Tot ați încercat să ajungeți singuri, așa acum ajungem în cadrul interviului și la administrație. Am înțeles care ar fi motivele. Vreți să oferiți oamenilor, să faceți performanța administrației, vreți să vă retrageți spre casă. Bun, să vorbim despre Fălticeni și despre problemele orașului. Și cât de bine le cunoașteți. Care sunt, în opinia noastră, principalele probleme ale municipiului Fălticeni pe care bănuiesc că le știți din propria experiență sau din discuțiile cu oameni? Eu nu am plecat niciodată din Fălticeni. Indiferent unde am lucrat, în ce zonă, în weekenduri, atunci cât mi-a permis timpul, m-am întors acasă. Fapt pentru care cunosc foarte bine problemele Fălticeniului. Am o familie numeroasă care locuiește în Fălticeni, discutăm, analizăm, cunoaștem toate detaliile privind disfuncționalitățile cu care ne confruntăm zi de zi în Fălticeni. Dacă m-aș duce la ce probleme are Fălticeniul în zona administrativă, acestea sunt nenumărate. Dar cred că trebuie să vorbim de cele mai importante. Nu avem infrastructură solidă, nu avem rută ocolitoare, nu avem o promovare a culturii în Fălticeni. Să nu uităm, Fălticeniul este în primele 3 orașe din punct de vedere cultural din România. Nu avem investiții în școli și aici o să dezvolt mai mult dacă doriți. Nu avem, le luăm pe fiecare pe rând. Făcând o radiografie a Fălticeniului, hai să rămânem la probleme. Plia pe niciun serviciu de calitate, nici în zona spitalicească și a actului medical, nici în zona de agrement. Dacă vrem să petrecem un weekend cu familia în Fălticeni, nu avem unde merge decât în perioada de vară în baza Nada Floror, o zonă cu bazine de not, dar cei în vârstă sau cei care nu știu să noată sau cei care nu-și doresc să noate, ce fac? Unde merg? Nu există sală de teatru, nu există cinema, nu există o zonă de distracție sau de sprijin pentru copii. Nu există astfel de lucruri. În afară de spațiile de joacă pentru cei până în vârsta 5-6 ani, ceilalți ce fac? Tineretul, unde să se simtă bine? Până la urmă, toți căutăm să-i ținem acasă, să-i ținem în Fălticeni, dar nu le oferim nicio oportunitate sau cel puțin motivația de a rămâne în Fălticeni. Bun, asta bănesc că aceste probleme le cunoaște orice fălticenean. Categoric. Cei mai mulți. Categoric. Bun, acum să luăm pe rând. Infrastructura. Probabil oricine știe că infrastructura îi cu mâini, numai în Fălticeni, în majoritatea localităților din țară. Bun, ce veți face? Că de identificat probleme nu e greu, de găsit soluții e mai greu. Faptul că acceptăm atât de ușor că așa este infrastructura la nivel național sau în marea majoritate a țării, nu prea stă în picioare. Avem și exemple pozitive. Am vrea să discutăm concret ce soluții aveți pentru îmbunătățirea infrastructurii în Fălticeni. Pentru ca infrastructura să fie una solidă, avem nevoie să nu mai intervenim pe ea de multe ori. Și aici mă refer la rețeaua de apă canal. Este infrastructura rețea apă canal și asfalt pentru toată lumea. Este un proiect pe care eu mi-l doresc și trebuie să fie la fiecare poartă, indiferent de în ce colț se află o locuință a Fălticeniului, pentru că de multe ori se toarnă covor asfaltic pe diferite drumuri din țara asta și din Fălticeni totodată și apoi se intervine cu săpătură, umplutură pe canale, pe diferite intervenții de reparație. Cele mai multe astfel de lucrări deranjează și costă. În Fălticeni nu există un plan de management foarte solid pe astfel de lucrări. Sunt proiecte mari, într-adevăr, sunt proiecte de anvergure, sunt proiecte care durează ani, dar nu s-au început. Adică avem doar jumătăți de lucrări și astăzi este un proiect foarte mare la Fălticeni de apă canal, dar este proiectul ACET Suceava, nici de cum al administrației fălticinene. Deci, totodată, nu avem șanțuri de late care să lărgească suprafața de rulare a străzii. Avem străzi foarte înguste, au rămas străzile vechi, evreiești, cum au Fălticeniul fiind un oraș evreiești, erau străzi de o căruță jumătate sau de 2 căruțe. Așa au rămas la lățimea aceea, nu s-au lărgit drumurile, nu avem
avem zone de colectare a apelor pluviale, nu avem bazine. Și cum le rezolvați? Că am zis probleme. Foarte simple. Foarte simplu. Proiectele mari cer fonduri foarte mari. Deci până la urmă nu poți rezolva astfel de proiecte cu fonduri din bugetul local. Bugetul Fălticeni nu este un buget mic. Trebuie să creăm, eu mă duc aici pe zona administrativă mai mult. Plecăm de la funcționalitatea administrației publice locale. Și cred că ăsta este un punct care astăzi nu există în Fălticeni. Deci lipsa proiectelor Absorția fondurilor europene lipsește în Fălticeni cu desăvârșire. Din punctul meu de vedere, pleacă totul din administrația locală. Trebuie creat un birou de lucru pentru absorția fondurilor europene. Vorbim de un municipiu în care costurile sunt imens de mari. Nu putem să ținem doar de lucrări de asfaltare pe anumite drumuri funcție de simpatiile politice. Nu, trebuie să avem un plan de management în care fiecare drum care există în Fălticeni trebuie să avem de fapt canalizare, apă potabilă, asfalt. Și ținând cont că suntem într-o zonă de dealuri joase în Fălticeni, se pretează aproape pe fiecare stradă șanțuri de colectare. Bun, ruta ocolitoare. Ruta ocolitoare nu este un secret. Fălticenii au rămas în ultimele 5 orașe din România în care ruta ocolitoare sau centura, în propriu spus, care trece pe centru. Este de condamnat, fiind o zonă cu un tranzit destul de mare, este singurul drum care trece din sudul țării către Ucraina, către Rusia. Sunt foarte multe autocamioane de tonaj care tranzitează Fălticeniul pe centru. Pe lângă disconfortul populației avem și deranjul financiar. Sunt blocurile care crapă, ținând cont că avem drumuri înguste, așa cum a spus, blocurile crapă, drumurile sunt distruse, avem intervenții destul de mari, intervențiile nu se pot face de către comunitatea locală, de către primărie, pentru că sunt drumuri europene și aceste lucrări durează și deranjează. În momentul în care, din punctul meu de vedere, aici iarăși nu că este foarte simplu, trebuie făcut un parteneriat public cu primăriile din zona adiacentă limitrofă Fălticeniului, pe care putem proiecta o centură. El este un proiect făcut prin 2010, da? Printr-un parteneriat public să accesibilizăm o zonă în care să scoatem traficul greu. Doar așa se poate face. Decentralizarea instituțiilor pe zona de proiecte de genul acesta. Fălticeniul trebuie să aibă centură, nu mai poate aștepta. În momentul în care am scos traficul greu din oraș, și asta vă spun eu că sunt undeva la 500-600 de camioane care trec dus întors prin Fălticeni zilnic. Este enorm de mult. Am scos traficul greu din oraș, apoi ne putem apuca, pentru că am fluidizat traficul, am aerisit, ne putem apuca de fluidizarea traficului, așa cum am spus, sensuri unice, parcări, putem face mult mai multe, dar în momentul în care ținem un trafic aglomerat pe centru, nu poți să te apuci de lucrările mari, n-ai nicio șansă. Am înțeles. Cultura, totuși, Fălticeniul are o viață culturală, e adevărat, datorită inițiativei mai multor factori locale, sau chiar persoane fizice sau diverse firme, există o anumită viață culturală în Fălticeni. Nu sunteți mulțumit de ea, văd. Nu, de viața culturală sunt foarte mulțumit că avem despre ce vorbi și cred că fiecare fălticinean este foarte mândru când vorbește despre Fălticeni, că se află sau locuiește într-un oraș al culturii. În ceea ce privește promovarea culturii fălticinene, asta lipsește cu desăvârșire. Să nu uităm că avem muzee de marcă, Muzeul Colecției de Autor Ion Erimescu, singurul muzeu colecției de autor din România, nu are niciun panou mare stradal de identificare a direcției către muzeu. Am spus și mă repet, Fălticeniul este tranzitat zilnic de toată lumea care trece către Suceava, către Rădăuți, către Ucraina, dus și întors. Nu regăsești un panou stradal în care să zici, măi, la 50 de metri este Muzeul Irimescu sau Galeria Oamenilor de Seamă sau Muzeul Sadoveanu. Toate aceste... Sau Muzeul Apelor. Sau Muzeul Apelor. Toate aceste puncte de mare interes
din punct de vedere local, trebuie promovate. Noi nu am gândit la nivelul sau administrația actuală nu gândește să facă din Fălticeni un oraș turistic cultural. Noi nu avem proiecte sau programe prin care, în afară de copiii din școală care sunt duși de multe ori cu forța să viziteze muzeul, să se poată strânge un număr de vizitatori către muzee, nu există un program de promovare, fie muzeul online, pentru că astăzi avem tehnologie, putem să-i facem pe doritori să viziteze muzeul și online, nu neapărat fizic, cel din București sau cel din Timișoara, poate nu dorește să se deplaseze la Fălticeni, dar poate vizita printr-un user, o parolă și un anumit cost, îl poate vizita. Trebuie să găsim variante de promovare a ceea ce avem, că avem valori foarte mari, poate multe dintre orașele țării și-ar dori să aibă așa ceva și să poată promova și pe lângă frumusețea acestor lucruri vorbim și de partea financiară. Ar exista o direcție de absorție a unor fonduri către bugetul local. Dacă știm să promovăm un astfel de produs, turismul cultural în Fălticeni, cu siguranță încasările vor crește și vor avea venituri mult mai mari la bugetul local. Bun, investiții în școli, ce înseamnă asta? Nu sunt școli, nu arată cum trebuie școli din Fălticeni? Sau... În ultimii 4 ani de zile, chiar dacă am scos cifrele, s-au investit în Fălticeni peste 24 de milioane de lei. Asta înseamnă 240 de miliarde vechi. Enorm de mult. Dar investițiile în ce au constat? În reabilitare și anveloparea clădirilor. Multe dintre ele nici nu sunt finalizate, aceste lucrări. Eu văd investițiile în școli, nu numai în școală ca și construcție, ci și în educație. Vorbim de echiparea și dotarea laboratoarelor. Vorbim de echiparea și dotarea unor săli de pregătire profesională. Avem nevoie de zone. Copiii trebuie să cunoască, să lucreze pe mai departe. Practic, din punctul meu de vedere, primăria trebuie să devină partenerul numărul 1 al educației din școli. Deci trebuie să aibă o relație foarte deschisă cu instituțiile de școală, totodată să se implice activ în promovarea programelor educaționale din școală și extrașcolare, în afara școlii. Trebuie să înființăm, și eu am un astfel de proiecte, un centru educațional de excelență, în care pe lângă cei mai buni elevi care își doresc să facă mult mai multă performanță, să învețe mai mult decât se învață în școală, bursierii olimpice, să fie pregătiți suplimentar în acest centru de excelență, iar acest program să fie subvenționat de către primărie. Totodată vorbim de formarea cadrelor didactice. Ar exista fonduri pentru astfel de programe? Nici nu s-au căutat soluții pentru astfel de fonduri. Întotdeauna există fonduri, în momentul de față se găsesc fonduri pentru păvarea străzilor, da? Păvări care se schimbă la 2-3 ani. O națiune educată pleacă de la educația copilor din școli. Dacă vrem să facem performanță și vrem să aducem un echilibru în viața socială și în comunitatea fălticineană, trebuie să avem oameni pregătiți, oameni care pot crea performanță. Sunt multe lucruri de spus aici și atâta timp cât vom investi doar în vopsele și în garduri, nu vom avea performanță în școli. Bun, agrement. Iar v-ați plâns de zonele de agrement, de modalitățile de petrecerea timpului liber de către fălticeni. Știți ce este frumos în Fălticeni? Și pentru că este foarte diversificat. Vorbim de formele de relief diversificate, avem și dealuri, avem și văi, avem și ape. Nu aveți munți. Nu avem munți, asta ne lipsește, munți ne mai trebuiau. Și asta dă o frumusețe și o culoare deosebită Fălticeniului. Când vorbim de agrement, proiecte, inițierea și viziunea asupra unor proiecte pe o astfel de diversitate poate crea o frumusețe extraordinară. Sunt oameni, cum am spus, care vor să înnoate la bazinele de not pe care le avem astăzi în Fălticeni, dar sunt oameni care vor să facă jogging, oameni care să se plimbe prin parcuri aerisite, nu pot alerga pe Planada Florilor pe acolo. Trebuie să gândim că nu există pus la dispoziție, și aici ar trebui să povestim foarte mult, niciun mijloc de transport pentru cei care se deplasează dintr-un capăt a orașului către Parcul Nada Florilor. Acolo avem într-adevăr un parc și un iaz, dar sunt lucrări care nu sunt finalizate. Vorbim doar de bazine din not care sunt deschise 3 luni pe an. În restul ce facem? Ce fac oamenii în Fălticeni? Bun, dar bazinul acoperit nu-i deschis?
Nu este deschisă. Nu e Acolo deschisă. vorbim de copii care sunt pregătiți într-un punct sau altul, dar sunt și oameni care de vârste diferite care doresc să meargă. Nu prea au unde să meargă și nu au unde să se relaxa. Și ce modalități de petrecere a timpului Păi nu liber? există sală de teatru, nu există sală de cinema în Fălticeni, nu există o sală de sporturi. Până la urmă sunt copii care vor să practice tenis de masă, sunt copii care vor să practice basket, sunt copii care vor să practice Vă referiți la o sală handbal. de sport a orașului, nu a unui liceu. Da, un complex sportiv care să acopere toate nevoile celor care își doresc să facă sport. Până la urma urmei nu ne referim doar la copii care vor să facă sport, și adulți care vor să facă sport și totodată, pe lângă acest mediu sănătos care trebuie să-l creăm pentru cei din Fălticeni, putem descoperi și talente. Astăzi nu se mai pune accent pe copiii care pot face performanță sau care doresc să facă performanță. Avem iazurile de la Fălticeni vestite pentru clubul de canotaj din trecut, dar astăzi nu se mai face performanță. Este un mediu fantastic în care să investim într-o bază, pe lângă agrement, într-o bază sportivă de canotaj pentru cei care doresc să facă performanță, dar pe lângă asta putem investi în bărci cu motoare electrice care nu poluează, dar care pot crea un punct de reper pentru cei care doresc să se plimbe pe iaz. Nu știu, sunt diverse investiții care se pot face. Eu nu vreau să le detaliez astăzi aici, pentru că le am într-un proiect de oraș foarte frumos prezentat și le veți prezenta le la voi timpul prezenta. convenit. Pentru că oamenii au nevoie să știe că există, pe lângă posibilități, există și viziune, doar că viziune și idei există foarte, foarte multe. Numai că fiecare viziune sau fiecare idee sau fiecare proiect trebuie să îndeplinească 3 criterii. Să fie fezabil, să fie sustenabil din punct de vedere financiar, să fie solicitat, adică să acopere nevoile celor care în zona în care investim sau în municipiul în care investim și totodată să vedem ce impact are. Că dacă facem o investiție foarte mare care are un impact doar de 3 luni de zile și restul acoperim bani din bugetul local, așa cum sunt bazinele în Nada Florilor, nu este o investiție reușită. Acea investiție trebuie dusă mai departe. Eu aș fi făcut bazine acoperite și pentru perioada de iarnă. Sunt multe idei pe care le am și pe care le-am văzut de-a lungul anilor și cred că pot fi puse în practică în Fălticeni fără prea mare eforturi financiare. Bun, ați mai menționat sănătatea. Domeniul sănătății. Sănătatea este o problemă în Fălticeni, așa cum știți de prin presă, avem un spital nou care este foarte vechi, a început acum 30 de ani construcția acestuia și nu cred că trebuie să dau vina pe unul sau pe altul. În general, cred că vina este a tuturor celor care s-au perindat nu doar în administrația publică locală, ci și în guvernare. Dar totodată, construcția acestui spital cred că exemplifică cel mai bine așa cum este societatea română de astăzi. Este o radiografie completă a cum s-au mișcat lucrurile de-a lungul timpului în Fălticeni. Adică dacă a început un spital acum 30 de ani și încă nu este gata, ce pretenții să avem la celelalte proiecte de oraș? Nu avem parcări subterane, de fapt nu avem foarte multe parcări la nivel. Sunt spații verzi neutilizate în care am putea. Deci este foarte important să accesăm fiecare bucățică de oraș, să o includem într-un program urbanistic, într-un plan urbanistic general, în care să știm ce vrem să facem cu acel spațiu. Vrem să facem o zonă verde sau vrem să facem o zonă de relaxare sau o parcare, orice. Dar nu există un plan urbanistic solid astăzi la Fălticeni. Nu există unul solid sau nu există deloc un plan Este urban? un plan prezentat pe site-ul Primăriei Fălticeni până în 2030, dar care 90% Unui pe site, un plan urbanistic de obicei. O strategie de dezvoltare. Se aprobă în Consiliul Local, un plan de urbanism, se aprobă în Consiliul Local. Nu, un plan urbanistic nu s-a mai făcut de prin 90 în Fălticeni. S-a încercat un nou plan urbanistic prin 2004-2005, dacă nu mă înșel, dar de atunci lucrurile au rămas în aer.
Toți vorbim de investiții pe centru în Fălticeni. Nimeni nu știe care este centrul Fălticeniului până la urmă. Ce vreau să fac, domnule? Știm că toate muzeile, toate clădirile vechi, toate clădirile frumoase din Fălticeni sunt localizate în jurul primăriei Fălticeni. Deci este o zonă de 3-4 km pătrați, nu mai mult de atât. Ar trebui ca acea zonă să o securizez, să o introduc într-un plan urbanistic general, în care să-mi asum un proiect de dezvoltare a acelei zone etapizat pe 20 de ani, pe 30 de ani, în care, pe lângă reabilitarea și reconstrucția multor din aceste clădiri, să știu ce vreau să fac cu acea zonă. Pentru că acea zonă trebuie securizată, blochez anumite străzi, trebuie să știu ce vreau. Deocamdată toate lucrările sunt haotice, mai pun 2 pavele aici, mai scot o bordură din coace, mai tai o creangă din coace, nu funcționează astfel de lucruri. În momentul în care ai inclus, din punctul meu de vedere, acea zonă într-un plan urbanistic solid, știu exact ce vreau să fac, unde să amplasez o parcare, ce culoare să dau acelei clădiri, ce îmi scoate în evidență monumentul respectiv și până la urma urmei centrul orașului trebuie să fie al tuturor. Nu pot să am o aglomerare de mașini parcate pe trotuare sau nu știu ce culori cu simpatii politice afișate pe clădiri. Asta se întâmplă astăzi și nu prea este normal. Am înțeles. Bun, ați prezentat o serie, câteva probleme din Fălticeni. Probabil mai sunt și altele, mai multe sau mai puține. Sunt foarte multe probleme și nu m-am dus pe cele mărunte. Am vorbit de infrastructură. Spuneți una măruntă și după aceea trecem la următorul subiect. Cele mai mărunte și cele mai costisitoare astăzi sunt pavelele. Din punctul meu de vedere, sunt cele mai asta nu e mărunt, ușoare. ați menționat-o. Da, financiar nu sunt mărunte. Din punct de vedere al viziunii, al gândirii, al proiectării, sunt cele mai mărunte. Este foarte simplu să modifici un trotuar, să-l pavezi cu niște pavele care țin 2 ani, dai o lucrare prin atribuire directă unei firme de familii și de acolo totul este abandonat. Deci, în momentul în care nu există un plan solid pe zona de infrastructură rutieră, pe fluidizarea traficului și aerisire, pe sistematizarea pe diagonală sau pe verticală a clădirilor, a infrastructurii, a tuturor proiectelor, n-ai cum să mergi mai departe. Noi dacă mergem doar pe astfel de viziuni scurte, de pe o zi pe alta sau de pe o lună, cam să vedem ce ar mai merge făcut aici, nu o să avem niciodată un oraș dezvoltat, o să rămânem mult în urmă. Bun, deci cum spuneam, ați prezentat o parte dintre problemele municipiului Fălticeni. Cine poartă răspunderea pentru existența acestor probleme? Cred că cea mai mare parte din răspundere o poartă administrația publică locală, că până la urma urmei oamenii au așteptări, de multe ori nu sunt foarte mari, adică cei mai mulți cer strictul necesar, normalitatea, confortul, da? Să beneficiezi de o infrastructură electrică fără probleme, de apă, de canal, de asfalt, deci nu sunt cerințe foarte mari. Să pot ieși într-un parc, să mă bucur de cum privesc copiii, cum se joacă, să am un... Cam astea sunt solicitările. Ca în orice țară dezvoltată sau orice comunitate are anumite pretenții, funcție de zonalitate, funcție de trai, da. Exact, și nivelul de trai. Cu toate că nivelul de trai în Fălticeni lasă de dorit. Avem unele dintre cele mai mici salarii din Suceava. Asta spune foarte mult despre... Iar Suceava, un cea mici din țară. Bun, aici e vorba, ca să deviem puțin la întrebare, să facem o paranteză, de lipsa unor investitori. Puteți avea soluții pentru a atrage investitori în municipiul Fălticeni? Fălticeniu, așa cum v-am spus la început, este un oraș foarte concentrat, cred că folosesc un termen corect aici. Densitatea clădirilor este foarte mare, nu sunt foarte multe spații sau suprafețe de teren accesibile investițiilor de suprafață sau de mare nivel. Suntem într-o zonă de dealuri cu foarte multe păraie și asta face de multe ori imposibilă dezvoltarea unor parcuri industriale sau unor spații de producție care se desfășoară pe suprafață înaltă. Dar să nu uităm că totuși Fălticeniu a fost unul dintre cele mai industrializate orașe din județul Suceava. Aici Bun, și cu toxicitatea aferentă. Și cu toxicitatea aferentă, fiind fabrica de chimie. Dar aceste lucruri s-au închis
sunt astăzi deplorabile, arată foarte rău, au rămas și sunt luate în proprietate privată de N+1 proprietari, iar în aceste direcții primăria nu a făcut nimic. Eu aici aș propune pe aceste zone parcuri tehnologice, adică trebuie să existe un parteneriat cu firmele locale sau firme mici și mijlocii din zona Fălticenului sau toți cei care doresc să investească în Fălticeni pe suprafețe destul de mult să-și facă sau să desfășoare o activitate de producție, o activitate care să genereze locuri de muncă bine plătite, securizate și care totodată să aducă un aport financiar la bugetul local. Dar pentru ca aceste firme să investească sau să poată să dezvolte, trebuie să le ajuți. Nu pot de la sine. Deci rețeaua de apă, canal sau utilitățile trebuie duse pe costul primăriei acolo. Trebuie să existe un astfel de parteneriat. Da? Mijloacele fixe trebuie scutite de 50% pe o perioadă de 5 ani. Trebuie să existe astfel de idei, trebuie să existe o întâlnire cu mediul de afaceri. Sunt niște facilități. Bun, dar ce afaceri poate face cineva în Fălticeni? Noi suntem ca să fie atras, Fălticeniul este într-o zonă pomicolă foarte mare. Este a doua zonă pomicolă sau era a doua zonă pomicolă ca dimensiune după Pitești, din câte cunosc eu. Pe lângă Fălticeni avem Rădășinu, avem Buneștiu, este un bazin pomicol foarte mare. Și cred că aici ar fi trebuit să existe. Sunt destul de puține investiții în zona aceasta, sunt fabricuțe mici de sucuri, așa cum cunoaștem prin magazinul de bricolaj. Toată lumea a făcut suc la pungă sau suc la cutie, dar mai mult de atât nu s-au dus, pentru că nu au găsit deschidere din partea administrației publice locale. Administrația publică locală se blochează la ideologia sau ideile unui om, astăzi a primarului. Din punctul meu de vedere... și era la care om? Și aici mă întorc la întrebarea pe care mi-a spus-o dumneavoastră, a cui este răspunderea pentru toate relele din Fălticeni? A tuturor celor care nu-și doresc să performeze în Fălticeni. Când am vorbit de funcționalitate, ne referim și la de exemplu, un birou de consultare publică eu aș face în Fălticeni. Oamenii nu știu ce să ceară și cui să ceară. Oamenii nu sunt informați cu privire la posibilitățile pe care le poate oferi zona. Ce măsuri, de exemplu, dacă aș avea un birou de consultare pe fonduri europene disponibil publicului, adică 1-2 angajați care să oferă aceste servicii gratuit. Până la urmă, ăsta este un parteneriat între cetățean și primărie. Să vină omul la un birou și să întrebe, băi, ce aș putea face? Uite, mi-aș dori să investesc în zona cutare. Și el îți spune, uite, ar fi măsura cutare, până la suma de se poate accesa cu un aport de atât și toate aceste lucruri. Am înțeles, ați menționat, deci că Fălticeniul stagnează din cauza unor oameni care nu vor să performeze orașul, da? Dar de ce nu și-ar dori să performeze? Pentru că ar avea toți de câștigat până la urmă, inclusiv administrația locală. Pentru că nu se cere. Astăzi primăria este cel mai mare angajator din Fălticeni. Cu toate că nu ar trebui să existe o astfel de statistică. Bun, și primăria nu-și dorește să performeze? Astăzi cred că nu-și dorește să performeze. De ce? Nu știu. Cei care sunt la conducere nu cred că știu să ceară. Nu pot să ceară, nu au capacitatea să ceară. Și atunci eu nu spun că nu sunt oameni pregătiți în primărie sau în administrația publică locală sau în instituțiile subsidiare. Sunt oameni foarte pregătiți, foarte bine școliți sau mai bine spus școlarizați. Dar dacă nu are cine să-ți ceară, să-ți ceară, rămâi într-un loc călduț, într-un birou acolo, îți faci treaba de la 8 la 4, te duci acasă, totul este foarte bine. Și acum să închidem paranteza care tot am deschis-o. Vreau să continui aici. Trebuie să existe o solicitare pe competențele profesionale. Deci, în momentul în care angajezi sau te înconjori, tu ca și primar, de oameni foarte bine pregătiți, da? Și le lași libertatea de a decide până la un anumit punct, ei performează. Schimbul sau transferul de informații de la acel profesionist la tine și invers este trebuie să fie unul liber, unul în care să încurajeze dezvoltarea proiectelor, viziunea proiectelor, că până la urmă
doar tu, primarul, ai viziunea cea mai largă și le știi pe toate și restul sunt doar executanți. Nu, trebuie să le dai cezarului ce al cezarului. Asta trebuie să se întâmple în primărie. Sunt lucruri care nu se întâmplă. Și a doua, nu am văzut astăzi, și mă refer doar la primăria Fălticeni, foarte mulți angajați care să-și dorească să facă carieră în primărie. Cei mai mulți Ce înseamnă carieră în primărie? Carieră înseamnă să cauți să te angajezi, că până la urmă fiecare caută să se angajeze într-o instituție, în cazul ăsta sunt într-un birou ca și funcționar, dar totodată să cauți să te dezvolți, să performezi, să ajungi șef de birou, poate director de departament și în final ai un CV care s-a aglomerat, ai evoluat, îl ai arătat, ai ce arăta mai departe și poate la un moment dat nu-ți mai dorești să rămâi în primărie sau ai posibilitatea să te duci în o altă companie foarte mare cu un loc foarte bine plătit. Ce ajută orașului că omul ajunge de la simplu angajat și performând el, performează și orașul. Okay. Evoluând el, evoluează și orașul. Nimeni nu poate veni la lucru să încerce să performeze fără să dea ceva înapoi comunității. Da? Și aici sunt foarte multe lucruri care se pot întâmpla. Interfața cu cetățeanul. Deci ține de cum arată acel funcționar. Este foarte important să știi că cu cât un funcționar public este mai interesat să lucreze cu cetățeanul, se comportă cât mai frumos cu el, arată și nivelul de funcționalitate și de dezvoltare a comunității, a societății. Nu mai trebuie să ajungă un anumit om la primar să-și rezolve o problemă. Se duce la funcționarul respectiv, la birou, îl așează jos, îi explică foarte frumos care sunt lucrurile cu care îl poate ajuta pe speța respectivă, pe subiectul respectiv și omul pleacă mulțumit acasă. Nu trebuie să intervine pe o anumită direcție. Astăzi asta se întâmplă. Toate lucrurile duc într-o direcție și de acolo e o caracatiță. Ceea ce nu poate continua așa. Bun, am înțeles. Să închidem parantezele și să revenim la cei care poartă răspunderea pentru existența acestor probleme în Fălticeni sau pentru permanentizarea acestor probleme în Fălticeni. A spus că astăzi primarul orașului, ieri, cine era? Cine poartă răspunderea? Așa cum am spus, este o radiografie a întregii societăți. Răspunderea pleacă, de multe ori spui că pleacă dinspre guvern, pleacă din zonele centrale, de la București, dar am văzut exemplele pozitive de dezvoltare a comunităților locale, sunt cele în care o administrație responsabilă, transparentă, profesionistă au adus valoare comunității, iar comunitatea s-a dezvoltat indiferent de cât de degradată arată societatea în genere. Avem orașe foarte dezvoltate în România și exemplu totdeauna îl dăm Vestul, că Vestul într-adevăr a înaintat parcă nu ar fi de prin țara noastră. La noi în Fălticeni de-abia montăm bănci metalice, ceea ce iar este o problemă, iar în Cluj avem bănci cu Wi-Fi. E o mare diferență. Da. Bun, da, vă place ceva în municipiul Fălticeni? Da, Fălticeniu este un oraș frumos, este un oraș frumos prin prisma trecutului în cea mai mare parte. Luând la pas Fălticeniul, avem ce vedea. Dacă căutăm frumusețea în fiecare lucru, găsim doar frumusețea în lucrurile vechi, în clădiri vechi, în clădiri a unor oameni de seamă, fie actori, fie diferite personalități marcante ale Fălticeniului. Nu găsim nimic frumos în ceea ce este nou. Eu cel puțin nu văd, sunt un pic mai pretențios, vreau mult mai mult de la administrația publică locală și îmi doresc să văd oameni care zâmbesc, care se salută chiar dacă nu se cunosc și să nu se mai împartă pe simpatii politice, PSD-ști, peneliști sau alte formațiuni politice, ci pur și simplu să se împartă pe zone de interes, pe grupuri de lucru, să se întâlnească alții la șah, alții la tablă, alții la fotbal, alții la un teatru, adică să se cunoască altfel de grupuri de lucru, altfel de grupe de oameni, altfel de categorii, o altă mentalitate. Adică astăzi vorbim doar de politică și sincer și eu m-am săturat de multe ori să vorbesc despre o politică murdară, despre o politică surdă
Cred că am uitat să facem administrație publică. Asta este ceea ce s-a uitat. Am uitat să muncim, că ne-am angajat într-o funcție, fie ea de primar sau orice alt funcționar public, cu o responsabilitate pentru oameni. Asta este, dacă am merge cu acest gând că trebuie să rezolv problema cuiva sau o situație mai delicată și o iau la pas de lângă birou, îmi iau hârtiile, mă duc la om acasă și rezolv și vorbesc problema fără a aștepta o pretenție de la acel om, cu siguranță evoluăm și interfața, până la urmă, omul trebuie să se simtă protejat, trebuie să se simtă securizat și respectat. Astăzi nu se întâmplă lucrurile astea. Vă dau și asta îl dau în premieră, ce-mi doresc eu în primărie, vorbim totdeauna de digitalizare. Am văzut un concept foarte frumos afară în care spune de existența unui birou unic, no stop, adică fiecare persoană, da, care are o problemă să fie înregistrat o singură dată la primărie, da, cu ce are la casă, mașină, teren, job, etc. Iar de acasă, de pe orice altă, de pe un calculator, să poată accesa pentru un user și o parolă tot pachetul lui de măsuri publice. Să-și poată accesa un document, să-și listeze singur. Bun, nu e așa de greu de făcut. Sunt lucruri foarte simple. Foarte simple. Și totodată scutesc mulți nervi interfața asta sau relația asta dintre cetățean și funcționar, care de multe ori vine și el cu un pachet de nervi la serviciu pentru că poate are probleme acasă sau pe stradă, ceva nu i-a picat bine sau tot așa mai departe. Dar relaționând prin mediul online este de multe ori mult mai simplu, costă mult mai puțin, își accesează informația mult mai rapid și totodată poate veni cu un feedback în timp real cu privire la lipsa unei funcționalități sau unei deficiențe sau unui lucru care nu funcționează în administrația publică locală. Nu mai este nevoie să meargă de la un birou la altul ca să-și rezolve o problemă care, cele mai multe dintre ele, sunt de normalitate. Fie un certificat de urbanism, fie un certificat fiscal, fie informare cu privire la un anumit supliment sau orice altceva. Sunt lucruri care țin de viața de zi cu zi. El ar putea să acceseze mult mai ușor și trebuie să învățăm pe oameni să se folosească de digitalizare. Bun, pot fi învățați și cei trecuți de o anumită vârstă care poate nu prea... Foarte interesant, au apărut niște statistici prin presă că 80% dintre utilizatorii sau 70-80% dintre utilizatorii de Facebook sunt persoane de peste 50 de ani. Deci pot fi învățați. Deci nu este niciun fel de problemă. Și până la urma urmei nu vorbim de cazurile singulare, acele cazuri izolate care sunt oameni într-adevăr care nu au nici telefon mobil. De asta avem birou de asistență socială, de asta avem atât de mulți angajați în primărie. Să-i poată identifica, să le vedem, până la urmă fiecare angajat al administrației publice locale trebuie să cunoască, să-și cunoască departamentul, să-și cunoască zona de activitate, să cunoască care sunt problemele comunității și a oamenilor. Nevoile oamenilor, noi asta acoperim. Până la urmă asta este administrația locală. Este o reflexie a nevoilor oamenilor, dar cu o viziune de viitor. Ce s-ar putea întâmpla dacă, ce trebuie să pregătesc eu în administrația publică locală ca generația care vine, etapizat, să beneficieze de servicii de calitate la timpul respectiv. Nu trebuie să așteptăm să evolueze lucrurile, să apară tablete sau nu știu ce lucru ca noi primăria zice, hai să fac și eu asta. Practic suntem în urmă. Lumea evoluează, oamenii evoluează, oamenii au solicitări funcție de timpuri. Ați spus, de asta avem așa mulți angajați în primărie, nu știu, asta ce înseamnă? Sunt mulți angajați în primărie, sunt puțini? Sunt mulți, după cum ați spus. Este greu de spus că sunt mulți sau puțini. Astăzi n-aș putea. Într-adevăr, ca și număr, sunt în primărie și în instituțiile direct subordonate sunt aproape 400 sau în jur de acolo. Eu nu mă pot pronunța dacă sunt mulți sau puțini.
Este foarte important ce fac acești angajați, care este gradul lor de implicare. Sunt sinecuri sau pur și simplu chiar sunt implicați în viața de zi cu zi a cetățenilor, performează, așa cum am spus, sunt dedicați muncii 100% sau pur și simplu au fost angajați pe sistem electoral. Este greu de spus dacă sunt mulți, este foarte important dacă ajung acolo și trebuie să ajung acolo, să fac o analiză a fiecărui departament, funcționalitatea fiecărui departament, timesheet-ul, gradul de încărcare a fiecare angajat pe meserie, pe funcție, pe profesie, pe ce știe el să facă și cred că ar trebui ca fiecare angajat din primărie să fie angajat pe ceea ce a învățat, nu pe ochi frumoși. O ultimă întrebare. În prima parte a interviului a spus că chiar dacă nu voi reuși să ajungeți primar, voi rămâne în administrație. Ce înseamnă asta? Chiar dacă nu voi reuși să îmi ating țelul de a deveni primarul municipiului Fălticeni, este într-adevăr o responsabilitate foarte mare. De multe ori am avut discuții în familie, știi în ce te-ai băgat, știi care sunt obligațiile din momentul în care ai ajuns primarul Fălticeniului. Zic, știu foarte bine, știu care mă cunosc foarte bine, știu ce vreau să fac, știu ce pot oferi ca profesionist. Dar trebuie să iei în calcul că așa cum este în box, sacul de box nu reacționează. În ring se schimbă lucrurile și s-ar putea să nu obținem scorul pe care îl așteptăm, să nu fiu destul de convingător, să le dovedesc oamenilor că eu sunt o soluție foarte bună, nu singura, dar una dintre soluțiile bune pentru ca municipalitatea să evolueze, să se miște, să meargă mai departe. Dar vreau să rămân în administrația locală pentru că în administrația locală nu vorbim doar de primar. Vorbim și de Consiliul Local, oameni care pot veni cu viziune, cu proiecte, cu propunere, proiecte cu aprobări, cu reacții adverse la ceea ce nu este bun sau nu este legal în deciziile unuia sau altuia, oameni din administrație, din instituțiile subordonate. Vreau să rămân acolo, vreau să rămân alături de oameni, indiferent cum o fi. Vreau să merg mai departe ca parte din viziunea mea să fie pusă în practică, să le arătăm oamenilor că se poate face treabă și în Fălticeni. Deci veți fi un consilier local și veți încerca să puneți, să implementați o parte măcar dintre ideile dumneavoastră. Sigur. Da. Proiectele sunt votate. În momentul în care un proiect este fezabil, are sursă de finanțare și trece de semnătura direcțiilor de specialitate, poate fi votat. Dacă este un proiect eligibil și nu se ține cont de majoritatea politică din Consiliul Local, cu siguranță poate trece. Da, aici e de discutat cu. Știu. Majoritățile politice din consiliile locale, nu numai din Fălticeni, ci de peste tot. De fapt, sunt aproape sigur că vom avea o majoritate în Consiliul Local și aici nu mă refer neapărat la PNL, ci pur și simplu la cei care își doresc să facă bine comunității. Mă refer și la celelalte formațiuni politice care văd că vin din spate, au gânduri mulți dintre ei pozitive și pe lângă noi sau cu noi împreună să facem treabă în Fălticeni. Domnule Vasiliu, vă mulțumesc frumos pentru interviu, vă doresc succes în activitate și în implementarea tuturor acestor proiecte extrem de îndrăznețe pe care le-ați prezentat. Din postura de primar sau cum o vrea Dumnezeu, din cea de consilier local. Cea de primar, nu. Haideți să rămânem la asta. Da, succes în mulțumesc frumos, mulțumesc să fie.